Ok, lume, salutare și bine v-am găsit la un nou episod din Skyblock. Acesta este episodul 7. Nu uitați să dați un like, share și subscribe. Așa, și să trecem la treabă. Astăzi m-am gândit, dacă tot avem ferma noastră de copaci, ciopcaci, așa, aceea avem ferma noastră de legume. Și de ce pui mei am pus asta și hai să facem azi o fermă de 300 de zahăr în Paștele meu. Am mai minat eu off camera. Și dacă vă uitați încolo, cred că am la entități în pușca mea. 3. Stați un pic. Nu știu cum era. Nu, am făcut și print screen. La entități acolo. 12. Îs la entități în Paștele meu acolo. 35 de entități în pușca mea. Multe în pușca mea. No? Bun, și cum am zis mai devreme, să facem ferma de ESU. Și ăsta-i Diamond Pickaxe. Da, am vrut să... Ia chiar. Vreau să-mi enchantez un pickaxe. ESU. Așa o să-l chem ESU. O să-l chem. Vreau să fac level. Stați un pic. Și enchantăm și un pickaxe în acest episod, dacă tot așa. Un pickaxe magnificus. Că am bully 2 pickaxe-uri. Unul era cu Silk Touch. În pușca mea. Deci dacă mai pică un Silk Touch sunt bucuros. Bă, nu mai pică. Credeam că nu mai pică, asta e experiență. Dar am stat așa de mult să fac level 20 și ceva. Că m-a enervat ceva în pușca mea. This. Lag. Concentrat în pușca mea mai sunt. Nu? Cartofi. Săpăm cartofi. Mi plac cartofi. Sunt valoros. Da, s-a dat update la skin-ul meu. Uitați cum arată acum. Rând ca un cocalar în pușca mea. Cocalar în serie. Îmi plăcea mai mult skin-ul de ăla, era mai fain. Ui, și cum să mai scrie și YouTube în pușca mea. Să pot stau cu tine, please, Pitbull, hai, hack! Mănec. Citim și comentariile acolo. N-mi place, n-am făcut bine. Mob spawner în pușca mea. No, n-am să vă țin pe voi, așa că să trecem la treabă. Nu, mă transform în cineva de la România o talentă de viață. Și nu știu cât o să fac. Ag.
Bun. Muzică de fund, mă. E de jovală. Consumăm piatră. Mă, bun, mă. Am o prietenă vie și tot timpul când vorbește cu mine spune deci că e un villager în pușca mea. Când vorbește Forza! Mă, Yay, YouTube. Mi-a dat domnul YouTube. Hai, Zack. I love you, Zack. Hai, unde? Stai, Sonic. Trece Sonic. Ei, salut. Vrei bătaie? 1, 2, 3. Logic. Eu n-am apărut. 1, 2, 3, 4, 5. De 6 îl fac. Sau? Ba, da, 6. Acum să ne luăm o găleată cu apă, mâncăvaș. Toc, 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 toc. Și acum să mă duc să iau niște ceatră. Niște ceatră că ne trebuie ceatră. Și așa s-a dus visul meu de a face un pickaxe. Tot am pușca mea de pickaxe. Calar mai mult și mult. Biiii! Revenim după la... No, aici-i gol. Mă pune în gol. Aici-i fair. Mă pune fair. No? Vreți fair? Vă dăm noi fair. Las că vedeți voi fair. Return the money! No. Projectile protection. Oricum era de căcat. No. No, eu m-am dus după pământ. Vin. Mă duc bou și vin vacă. Nu vă râdeți, așa îmi spunea mie tot timpul mama când făceam vreo prostie. Te duci bou și vii vacă. Am aici un steak în pușca mea, ce crezi că mai trebuie? Uite, în pușcă. Pământ. Și mijlocul ăsta e aici. Deci, 1, 2, 3. Dacă vreți să faceți și voi ferme din astea, nu e neapărat să puneți pământ cum pun eu. Eu pun așa că n-am nisip. Dar puteți pune și nisip. E bun și nisipul. Cred că mai bun. Nu știu, habar. Da. Eu pun așa cum. Ce resurse am, atâta pun. Și fac pe 3 runduri că nu se pot pune așa. Ce-mi trebuia, bă? Stai puțin, că nu e chiar așa. Găleată. Bă, ăsta nu a făcut sursă infinită, numai la ăsta l-a pus. Bă, ce țigan ești, man. No, bine că gheață n-ai. Și cum fac? Stai, n-am aici. Logic. Nu, și acum ne va trebui apă ușoară. Coborâm. Și cam atât. 2 pot pune. Ies la suprafață! Toc.
Și pac. La apa. I need zapă. Forță. Mă, nu fi balon. Nasol că trebuie să fug. N-am chef să fug. Asta e. Trebuie să fug, că fug. Atât. Mai bun, că am luat departe. Mai bun, acum iau de aceea și până aceea. Nu, de aceea până aceea. Never. Never, eu nu dau. Așa. Nu dau ce să vă împărți. Nu. Nu. Nu, și acum... Nu. De ce spun tot timpul nu? Nu. Nu mă vei omorâ niciodată, iubire. Și acum cânt ca retardată. Și mai aveam o găleată, dar nu-i bani. Mă pune piatră. Mă pune ceatră, ce e? Ceatră. Acilea. Eu organizez tot în pușca mea, că nu mă duc după tăte, știi? Știu că ce am așa. Pământul era aici, parcă mă mănâncă nasul. Mai bine. Așa. Ok, yeah. Stai, am o idee și mai bună. Oh, yeah, yeah. Așa. Fugi, mâncați-aș. Poc. Și aceea o să mai fie, știi? Aceea o să fie apă. Urma până mai e piatră. Bă, nu vă duceți. Mi-a plăcut asta. Așa cred că o să crească mai multe. Dacă nu e bine, să-mi spuneți în comentarii. Și pun apă la tot colțul. Apă. I need the water. O să-mi iau eu ceva găleți în pușca mea, că nu stau atâta. 3 găleți. Dacă nu mi-ajung, mă spânzur. Gata. The water. The piatră îmi trebuie. The piatră. Am luat the piatră. Mă mănâncă nasul, bă. Mă bate cineva cu. Cineva vrea să mă bată. Să mâncați așa gura. Până acolo. No, și acolo. Și S-ul. S-ul e mare. Normal. Arunc o găleată cu apă. Nu ne vrei găleată cu apă. Uite viața mea. Și alergăm noaptea. No. Oi. Dacă am melpat. Mai vreau mulge vacile. Mai vreau. Îmi place laptele. Lăptic. Mă transformă în nicru în care el bea tot timpul
The pic. Pic. Continuă să continuu. Friend. Mergem. Fug. Apă. Și mai trebuie 2 găleți. Ai de viața mea! De ce atât de periculos? Nu, dar m-am enervat. Nu, dați 30. Nu. Da, fac la stecuri. Bam! Și murdărea dispare. Bam! Din nou și murdărea dispare. Bam! Și murdărea dispare. Bum! Dezvălând. 4 cu 2 faci 6. La fix. Uite, 40 de garduri. Și mai multe garduri. Dar ne trebuie garduri. Cădem în pușca mea. Tinker consult. Da. No. Și ce cred că o să fac de mushroom. Vaci din alea mushroom. O să iau un nou de mushroom și cred că o să fac asta. Măcar să nu cad în pușcurile. Mai ales acei când sparg. Așa. Și nici acei. Acei o să cad în continuare. Chestii subterane. Da. Și gardul s-a terminat. V-am zis cam puțin. Stai, parcă mai avem eu doar fac și da fence. Scuzați. Dacă nu știați, eu sufăr de ipocrezie. Da. Ipocrezie. Hiperpol. Mă bate româna. Sunt analfabet. Deci, vă rog, dați un like. Da, pe dracu, cine de like. Vă rog, mă friend. Cine mă susține. Uitați lume, deci asta a fost și ferma noastră, deci e un X în pușcă, mă. X-uri peste X-uri și X-uri. Așa arată ferma noastră. Rifică. Bă, nu dăm cu S. S-ul rămâne. S-ul tale. Așa. Nu uitați să dați un... Ok, lume, cam asta a fost și episodul de azi. Nu uitați să dați un like, share și coment. Și să-mi spuneți ce jocuri să mai joc. Ce jocuri vreți să mai apară pe canal. Și da. Bye!